Bună seara, dragi telespectatori, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Talk Show Juridic. În primul rând îmi cer scuze pentru vocea guturală, o pârdalnică așa de răceală mi-a străpuns corpul, dar știți cum e, vorba aia. Nu e importantă răceala din trup, ci importantă căldura din suflet. Tema emisiunii de astăzi este iarăși una cu dublă conotație, și anume statul și munca. Am sigur că fiecare poate să interpreteze în felul lui. Statul, sedentarismul, normal că nu-i sănătos. Munca, se spune că e izvor de sănătate. Dar aici dezbatem, de fapt, preocupările statului despre cum se desfășoară munca în societatea românească. Și pentru acest subiect am adus aici în emisiune un vechi prieten care a, cum să zice, un vechi coleg avocat care a trecut în tabăra cealaltă, oarecum, acum sigur că glumim, în tabăra statului, și care ne va povesti din perspectiva lui cam cum s-ar desfășura în mod normal un raport de muncă. Și spun bună seara și bine a venit prietenului Calman Gabor, inspector general adjunct la ITM Alba, dacă nu mă înșel, nu? Asta e titulatura. Inspector șef adjunct. Inspector șef adjunct, așa. Eu să spun, fiind și vechi prieten de-a meu, așa cum îi spunem toți prietenii, Jolt. Așa, spune-ne, Jolt, pentru început, cam care sunt atribuțiile tale în cadrul ITM-ului? Cam care este activitatea? De ce anume te ocupi tu acolo? Inspectoratul Teritorial de Muncă Alba este condus de inspectorul șef, care are în subordine doi adjuncți. Unul pe partea de relații de muncă, funcție pe care o ocup eu, și celălalt adjunct este pe domeniul sănătății și securității muncă, care este al doilea domeniu din cadrul Inspectoratului Teritorial de Muncă. Am înțeles. Atunci, la fix am ales să vii tu în emisiune, pentru că, așa cum spun, tema emisiunii de astăzi este munca în general și în special munca la negru, despre care o să discutăm în partea a doua a emisiunii. Am așa ca un preambul, cam care este activitatea ta, cum se desfășoară, cum se fac sesizările, anume de ce, cum, care este maniera de control a ITM-ului? În subordinea mea personal se află două compartimente mari. Unul este cel de control, iar celălalt este, pe înțesul tuturor, evidența muncii, care ține evidența la toate contractele de muncă. Contractele colective de muncă se înregistrează la acest compartiment și se eliberează adeverințe pentru persoane juridice și fizice. Mm-hmm. Dă-mi voie să fac o scurtă referire vis-a-vis de un raport al Inspecției Muncii la nivel național. Inspecția Muncii a desfășurat în perioada 23-27 martie 2015 acțiuni de control, în urma cărora s-au aplicat amenzi în valoare totală de 1.609.000 lei, adică 365.681 de euro. Au fost depistate 163 de persoane care lucrau fără forme legale. Dintre acestea, 23 lucrau la Timiș, 20 în Dol și 13 în județul Bistrița. Asta doar pentru acea perioadă scurtă de timp. Inspectorii de muncă au făcut 8 propuneri de cercetare penală pentru angajatorii care au primit la muncă mai mult de 5 persoane fără contracte individuale. În domenii relațiilor de muncă s-au aplicat amenzi în valoare de 1.276.500.000 lei, din care 900.000 lei pentru muncă la negru, spre care o să discutăm în partea a doua emisiunii. Au fost sancționate 61 de persoane fizice pentru că au acceptat să muncească la negru, deci și din tabăra cealaltă, și angajatul. Da. Acum, cam care este la nivelul județului Alba? Dacă ne poți spune statistic, să zicem în luna trecută, cam din câte amenzi s-au dat? Din păcate, cuantumul amenzilor este foarte mare pe nivel de țară și pe nivel de județ. Așa cum bine se știe, rolul principal al legii este acela de a preîntâmpina săvârșirea acestor fapte. Acesta a fost și rațiunea legiuitorului în momentul în care a stabilit amenzi în quantum atât de mare.
Din păcate, nu s-a reușit eradicarea fenomenului muncii la negru, dar s-a diminuat mult în ultimii ani. Oricum, despre munca la negru, așa cum am spus și telespectatorilor, o să discut în partea a doua a emisiunii și rog regia să afișeze numărul de telefon la care persoanele interesate ne pot contacta, fiind o emisiune în direct, și să pună întrebări dacă au întâmpinat probleme din partea organelor de control și chiar și invers. Chiar îi rugăm. Chiar rugăm să vedem dacă într-adevăr sunt probleme reale și dacă le putem găsi, sigur, le dezbatem și dacă le putem găsi o soluție. Acum să discutăm așa într-o manieră generală, Jol. Să înțeleagă telespectatorul de rând, persoana fizică poate fi angajată, o persoană fizică normală, de la vârsta de 16 ani. Nu? Da, corect, așa este. Spune articolul 13. Însă, cu dispensă, în anumite condiții, și de la vârsta de 15 ani. E, aici e o problemă pentru că, iarăși, o doză de subiectivism din partea legiuitorului. Zice, cu acordul părinților sau reprezentanților legali, însă pentru activități potrivite cu dezvoltarea fizică, aptitudinile și cunoștințele sale, dacă astfel nu-i sunt periclitate sănătatea, dezvoltarea și pregătirea profesională. Există un nomenclator de meserii care să corespundă profilului acesteia? Legiuitorul, prin aceste prevederi, a încercat să protejeze creșterea în condiții normale a minorilor. Corect. S-a presupus că minorul, lucrând de la o vârstă fragedă, nu mai are timp pentru a-și continua studiile și pentru a-și desfășura activitățile normale acestei vârste. Tocmai de din acest motiv se solicită acordul părinților în momentul în care se angajează o persoană de 15 ani. Am înțeles, dar iarăși aliniatul 5, articolul 13, spune: încadrarea în muncă, în locuri de muncă grele, vătămătoare sau periculoase, se poate face după împlinirea vârstei de 18 ani. Și continuă legitorul: aceste locuri de muncă se stabilesc prin hotărârea guvernului. Da. Există? Da, există, sunt prevăzute și nu știu să zic din numărul, este de domeniul securității și sănătății muncă. Am înțeles, deține de celălalt coleg, da, dar cine vrea să vină, poate să se intereseze să vină la sediul ITM Alba, nu? Da, chiar îi rugăm să sune și mai în acest caz, oricând au nelămuriri. Corect. Îi rugăm să sune, le stăm la dispoziție cu absolut orice informație. Așa este, cel și mai bine ne dăm tot interesul să îi ajutăm. Asta e și ideea. Și chiar mulțumesc și vreau să scot în evidență, dragi telespectatori, este pentru prima dată și sper să fie cu noroc să vină și alte persoane din aparatul de stat, când o persoană din aparatul de stat acceptă să vină la emisiune pe teme juridice. Pentru că nu avem ce să ascundem. Pentru că și avocat la bază, de-am spus, și chiar e binevenită prezența ta. Și acum tu ai văzut din toate perspectivele și din tabăra cealaltă, când erai avocat și probabil a apărat clienți care au fost sancționați. Și acum aveți și din partea cealaltă. Așa și vrem să deschidem ochii tuturor, să prezentăm într-o manieră obiectivă. Nu să împroșcăm cu noroi nimeni. Și sigur că flagelul ăsta, munca la negru, trebuie stompat. Da, iarăși, așa cum spuneam, o să discutăm în partea a doua emisiunii. Deci există acel nomenclator de meserii specifice tinerilor, să înțeleg, sau care sunt interzise tinerilor. Da. Am înțeles. Bun. Iar zice legitura, este interzisă sub sancțiunea nulității absolute încheierea unui contract individual de muncă în scopul prestării unei munci sau unei activități ilicite ori imorale. Acum, iarăși o doză de subiectivism, se stipulează expres cam care ar fi, sau cu titlu exemplificativ, cum spune noi juriștii, care ar fi tipul acesta de activitate ilicită sau imorală, sau fiecare interpretează în felul lui? După cum bine se știe, toate activitățile sunt prevăzute prin normă legislativă. În afară de acestea, Nu se poate angaja, pentru că dacă nu se regăsește în acel nomenclator. Am înțeles. Deci ca și codurile ca la firme. Da. Așa.
iarăși, dacă este o muncă ilicită, din start, este evident că nu se poate, nu poți încheia un contract în mod legal să se presteze o activitate ilicită. Mm-hmm. Nu poți să angajezi pe cineva să îmi vândă droguri, nu? Corect. Corect. Deci asta e... Deci se referă la acele activități care sunt aspru sancționate de codul penal sau sunt și alte tipuri de activități, că zice și imoral, ilicit să știe, ilegal, că noi facem distinție juriști între nelegal și ilegal. Imoralul acoperă acele activități care nu sunt prevăzute de legea penală, dar nu sunt în concordanță cu regulile societății. Am înțeles. Noi am avut o discuție anterior emisiunii despre niște obligații pe care le are angajatorul înainte de a încheia contractul individual de muncă. Și acestea sunt prevăzute de articolul 17. Înainte de angajare, angajatorul așa. Este nevoie să solicite persoanei care va fi angajată să își efectueze vizitele medicale în primul rând. Așa. După aceea trebuie să îi solicite actele care vor fi depuse la dosarul de personal. Trebuie să îi se facă instructajul pentru protecția muncii. Se încheie contractul de muncă în formă scrisă, din care un exemplar se înmânează salariatului și care semnează de primire, iar cu cel târziu o zi înainte de începerea activității trebuie să fie transmis acel contract în aplicația Revisal. Aici, cu aplicația Revisal, apropo, ca să rămânem la acest subiect, eu în practică am avut un client care a fost sancționat cu suma de 30.000 de lei pentru că nu a întârziat o zi. El era din zona Rieșenului. Și efectiv i-a ajuns târziu, comunicarea că are obligativitatea să transmită formare visal, până a ajuns la câmpen, la contabila lui, a întârziat o zi și a fost sancționat. Nu există, acum dacă ar veni cineva fără să apeleze la plângerea contravențională, să facă, să zic, o sesizare, uite domnule, reveniți asupra măsurii, uite din ce motive. S-ar mai putea face acest lucru sau ar putea pe altă cale să transmită sub altă formă, să înțeleagă și telespectatorii? Trebuie să începem cu începutul. Așa. Înregistrarea în aplicația Revisal a fost introdusă pentru a se evita cazurile în care se depista o persoană în cadrul unui control care nu avea încheiat contract de muncă. Administratorul declara că are încheiat contract de muncă, dar nu îl are la el și apărea ulterior cu un contract pe care îl scria ulterior efectorii controlului. Tocmai de aceasta s-a introdus obligația înregistrării în aplicația Revisal a fiecărui contract de muncă. Cum cazurile astea în care întârzi o zi sunt cazuri nefericite, dar din păcate noi nu putem să distingem pentru că tot așa are posibilitatea să declare și cel care are angajat o persoană sau mai multe de un an de zile, să zicem. Deci îl depistăm în cadrul controlului, nu are contract de muncă, apare a doua zi cu contractul de muncă scris și semnat, datat cu o zi înainte de efectuarea controlului de către noi. Am înțeles. Deci, cum zice noi juriști, ar fi o probă așa pro causa. Da. Prefabricată. Da. Am înțeles. Și din cauza asta, din păcate, suferă aceste persoane care chiar din scăpări sau nu din rea voință sau din greșeala celui care face transmiterile în Revisal, nu transmite în timp. Am înțeles că munca asta la negru
se sancționează destul de aspru, de la 10.000 la 20.000 de lei. Despre care o să discutăm în partea a doua emisiunii. Dar bun, în cazul acesta, de exemplu, ordonanța 2/2001, legea cadru a contravențiilor, stipulează la articolul 5, aliniat 1, litera, că sancțiunile sunt avertisment, amendă contravențională și, în ultimul rând, muncă în folosul comunității. S-a aplicat vreodată sancțiunea avertismentului? Motiv pentru care s-a modificat codul muncii în 2011 a fost eradicarea muncii la negru. Deci legiuitorul a considerat că munca la negru este cea mai gravă contravenție din toate cele prevăzute de legislația muncii. Tocmai din această cauză nu se aplică avertismente. Nici în cazul acesta netransmiterea la nivel de țară. Deci asta munca, se interpretează că ar fi tot oarecum o scenă. Munca la negru este considerată munca fără contract de muncă încheiat sau cu contract de muncă încheiat, dar care nu este transmis în revisal. Am înțeles. Bun. Hai să revenim la obligativitatea elementelor anterior încheierii contractului de muncă sau chiar în perioada încheierii, înainte de a încheia, angajatorul are niște obligații, să zic. Printre care, identitatea părților să fie trecută, locul de muncă sau lipsa unui loc de muncă fix, posibilitatea ca salariatul să muncească în diverse locuri, sediul sau, după caz, domiciliul angajatorului, aici am înțeles. Dar aici insist. Funcția sau ocupația conform specificației clasificării ocupațiilor din România sau altor acte normative, precum și fișa postului, cu specificarea atribuțiilor postului. Multă lume, și eu știu din practică, nu încheie fișa postului. Dacă sunt depistați, sunt sancționați angajatorii. În cadrul controlelor pe care le efectuăm, foarte rar întâlnim societăți care să nu întocmească fișa postului. Și trebuie să știe telespectatorii dumneavoastră că prin fișa postului se stabilesc toate atribuțiile salariatului. În cazul în care se încheie în mod corect fișa postului, este protejat atât salariatul cât și angajatorul. Angajatorul știe exact ce atribuții îi desemnează salariatului, iar acesta știe exact ce are de lucru în cadrul societății. Nu îi se poate solicita să efecteze o muncă sau o activitate care nu este prevăzută în fișa postului. Și fișa postului se înțeleg că trebuie și asemnată, deci e un act adiacent. Da, se face anexă la contractul de muncă și se semnează de către salariat. Și, de exemplu, dacă nu este întocmită, ce se întâmplă? Dacă nu este întocmită, noi avem posibilitatea să aplicăm sancțiune. De regulă, la prima abatere pentru aceste fapte se aplică sancțiunea avertismentului. Am înțeles. Deci se aplică și avertismentul. Aici am vrut să ajung. Noi aplicăm chiar multe avertismente. Așa, să nu înțeleagă lumea, că toată lumea cataloghează. Dom'le, ITM-ul, finanțele, numai amendă. Avertisment niciodată. Ia uitați, dragi spectatori, că există situații și ați auzit din gura inspectorului ajung. Că se aplică și avertismentul în anumite condiții, bineînțeles. Telespectatorii dumneavoastră trebuie să știe că controlele noastre au în primul rând rol de a-i îndruma și nu de a-i sancționa. Majoritatea controlelor noastre se finalizează cu avertismente. Doar în cazuri excepționale, cum este vorba de munca la negru, se aplică sancțiuni. Și iarăși, trebuie prevăzut, să știe telespectatorii, cei care doresc să se angajeze și nu cunosc, iarăși trebuie să prevadă riscurile specificele postului, data de la care contractul urmează să-și producă efectele, bineînțeles,
Printre alte, duratea concediului de odihnă la care salariatul are dreptul. Eu iarăși n-am prea văzut cu durata concediului, sau poate n-am fost eu atent, durata concediului de odihnă. Aia trebuie prevăzută în... Da, se prevede în cadrul contractului de muncă și se face în fiecare an, se face planificarea concediului de odihnă pe nivel de unitate. Am înțeles. Deci să înțeleg că din start... Când se fac controlele, se urmărește în principal dacă se respectă dispozițiile articolului 17 și toate acele obligații prevăzute, impuse de legiuitor. Așa este și, cum v-am mai spus, pentru aceste abateri aplicăm avertisment de regulă. Stabilim măsuri în sarcina angajatorului să-și remedieze abaterile pe care le-am constatat și să ne informeze în termenul stabilit despre remedierea acestora. În cazul în care nu binevoiește să remedieze aceste deficiențe, efectuăm control pentru a verifica măsurile și în acest caz suntem nevoiți să aplicăm sancțiune. Joel, discutam, poți să mă contrazici dacă nu am dreptate. Am înțeles că undeva la nivelul județului Alba sunt circa 47 de sindicate. E adevărat? Da, este. Măi, din câte știu eu acum, nu mai este obligatoriu încheierea contractului colectiv de muncă între patronat și sindicat. E angajatorii adevărat? Care au peste 20 de salariați sunt obligați să inițieze procedura încheierii contractului colectiv de muncă. Ei notifică sindicatul sau reprezentanții salariaților despre această intenție și se întâlnesc cu reprezentanții sindicatului sau cu cei ai salariaților. În cazul în care aceștia nu doresc încheierea contractului colectiv de muncă, angajatorul nu mai are nicio obligație în acest sens. Dar dacă vrea sindicatul și nu vrea angajatorul, aici ce se întâmplă? Sincer, nu am întâlnit cazuri de genul acesta sau nu am fost informat. Eu știu și o să discutăm după emisiune, că aici noi vorbim într-o manieră generală, nu acuzăm pe nimeni în mod special. Vorbim cu caracter general niște probleme care să fie tranșate și aprofundate de telespectatori și să găsim niște soluții practice. Tragem un semnal de alarmă, așa cum spuneam, cine are ochi să vadă și urechi să audă. În cursul anului trecut am avut campanie pe acest domeniu și am verificat majoritatea firmelor care au peste 20 de salariați. Sunt esauri, eu de-aia zic, eu știu din sursă sigură un anumit ESA care, a cărui patronat refuză încheierea unui contract colectiv de muncă și poate o să dezbatem în cadrul unei alte emisiuni, poate o să vină din partea patronatului societății respective și reprezentanții sindicatului și poate o să vii și tu și o să dezbatem această problemă. Acum să trecem la o altă chestiune, zic eu, care este și de notorietate și de interes pentru telespectatori, cu zilierii, munca zilierilor. Ce ne poți spune despre ea? Legea zilierilor 52 din 2011 a fost creată tocmai pentru acea nișă de persoane care prestează munci de regulă necalificate și pe intervale de timp scurte. Având în vedere că procedura pentru a tocmi contractul de muncă este destul de greoi în cazul în care doresc să angajez pe cineva pe o perioadă scurtă, angajatorii care prestează activitate în anumite domenii au posibilitatea să utilizeze zilieri. Activitățile sunt strict prevăzute în lege, și numai în aceste activități se pot utiliza zilier. Este necesar să achiziționeze un registru de zilier de la sediul Inspectoratului de Muncă, care se completează zilnic în cazul în care se utilizează forța de muncă a zilierilor.
Și poate oricine, de-aia zic, deci, trebuie să... prin legea 52 se prevede, la început aveau posibilitatea doar persoanele juridice să Și persoane utilizeze. Juridice sub ce formă? SRL, întreprindere individuală, persoană fizică autorizată? Nu. Tot o entitate juridică. Tot o entitate juridică, dar legiuitorul a prevăzut că Express. Doar SRL-urile sau ESA-urile. Da. Limitativ. În momentul de față s-a modificat legea 52 și au posibilitatea și persoanele fizice autorizate sau întreprinderile individuale să utilizeze zilieri. Mm-hmm. Și tu crezi că e o chestiune benefică? Eu sunt de părere că se benefică pentru că se controlează acest segment care înainte lucra fără nicio formă legală, la negru. Așa tu cum vezi? Și ca avocat și ca om care uzitează de codul muncii zilnic, mai deja ești profesionist în raporturile de muncă, cum vezi tu, există lacune în actualul cod al muncii? S-ar impune o anumită modificare sau s-ar impune o revizuire completă? Fac o paralelă cu codul fiscal, pentru că acum se știe că vor să implementeze un nou cod fiscal care și la veche a avut o groază de modificări. După cum a avut și codul muncii, dar bineînțeles, nu într-o așa anvergură. Ce zici despre actualul cod al muncii? E bun așa cum e? Codul muncii prevede, reglementează un domeniu destul de vast. Că e din 2003, da. Ca și codul fiscal. Da, e din 2003, dar codul nou este din 2011. A modificările? Da. Modificările, am înțeles. În 2011 a fost modificat radical. A fost modificat, dar legea practic legea este legea... din 2003, da. Corect, legea 53 din 2003. Perfect, legea nu poate fi pentru toată lumea. Totdeauna cineva este dezavantajat la anumite puncte. Așa cum spun eu, scuză-mă că te întrerup. Niciun om nu este perfect. Omul este o ființă perfectibilă. Este firesc să greșești. Este uman să greșești. Important e să înveți din greșeli și să nu perpetuezi. Așa este și codul muncii. Noi, din 2011, de când s-a modificat, am făcut mai multe propuneri de modificare legislativă. Unde s-a considerat că este util, s-a modificat. Perfect, cum am spus, nu poate fi. Dar intenția este de a proteja, în primul rând, angajatorii și angajații. Ai întâlnit, uite, mă uit la articolul 14. În sensul prezentului cod, prin angajator se înțelege persoana fizică. Accentuez, fizică sau juridică, ce poate face potrivit legii să angajeze forță de muncă pe bază de contract individual de muncă. Deci, inclusiv persoana fizică poate să angajeze pe cineva? Nu mai poate, este și obligată. În cazul în care se presează o muncă care are caracterul unui contract de muncă, angajatorul, indiferent că este persoană fizică sau juridică, are obligația să încheie contract de muncă în formă scrisă. Am înțeles. Am avut și cazuri în care am sancționat persoane fizice care utilizau salariați pentru anumite munci. Mama, cred că mi se face semn din regie că avem un telefon în direct. Dacă se poate, rog regia și să spunem bună seara și să vedem cu cine stăm de vorbă. Avocatul Baco sunt Pedica. Bună seara, alo? Bună seara, sunt avocatul Baco Pedica. Rog regia, dacă nu poate stabili, nu se aude. Deci, eu dacă nu se poate stabili deocamdată legătura, o să discutăm despre munca la negru, așa cum am spus în partea a doua emisiunii. Și dacă este pregătită regia să dea materialul despre munca la negru, după care o să avem o scurtă discuție pe marginea acestui, cum așa cum ai spus tu, flagel
dacă este pregătită regia. Acum încearcă săracii din Răsputeri, dragi telespectatori, să restabilească. Este pregătit. Mulțumesc. Vă rog să completați fișa. Avem delegația, avem tot. Vine. Dați-ne drumul. Nu vine nimeni, dați-ne drumul pe șantier. Vine șeful sau nu? București, iulie 2014. O zi de inspecție pe un mare șantier. Suntem într-o campanie de control. În doar o oră, angajații de la Inspecția Muncii descoperă 10 de nereguli. Persoana menționează: nu am semnat contract de muncă, deși desfășoară activitate din 18, după cum aici ne scrie, vedeți? După prăbușirea comunismului, munca la negru a devenit un fenomen care păgubește statul român cu peste 4 miliarde de euro în fiecare an. În plus, românii care acceptă să lucreze fără nicio acoperire legală se expun la riscuri enorme. În unele cazuri extreme, devin victime ale traficanților de persoane. În ultimii ani, zeci de cazuri de sclavie modernă au fost descoperite de autorități, atât în țară, cât și în străinătate. E o problemă mare a economiei, zic eu. Deci în condițiile în care nu se găsesc locuri de muncă, munca la negru e, apare, cum să spun, ca, ca bumbița la pojar. Vă punem mâna la treabă, de ce ai venit? Potrivit statisticilor, în fiecare zi, peste 1,5 milioane de români se duc la muncă fără forme legale. Domeniile cele mai des întâlnite sunt construcțiile, deci pe perioada când sunt construcțiile, prestările de servicii, ne gândim aici la firmele de pază, confecțiile, parte din agricultură, alimentație publică, nu trebuie să uităm, restaurantele, vorbim despre perioada de vară. Dimensiunile fenomenului se văd cel mai bine în domeniul construcțiilor. Inspecțiile de muncă au devenit o rutină pe șantiere. De multe ori însă, angajații la negru încearcă să inducă în eroare inspectorii. Spun că este prima lor zi de lucru sau pur și simplu că nu știu să scrie când îi se cere să completeze o fișă de identificare. De ce nu scrie? Nu știu eu să scriu. Poți să mă zau? Durează 5 minute. De ce nu știu să scrie? De când munciți aici? Am o lună. Vă rog frumos să lăsați în pace. Vă rog stați puțin, nu te vorbește cu șeful. Vă rog lăsați să completeze datele. Nu ce-i spuneți dumneavoastră. Este prima zi, că i-ați găsit la protecția muncii. Bun, asta am scris prima zi. Da? Da, prima zi. Nu am muncit, asta e problema. Sunt în șantier. Da, se vadă șantier. Se vadă unde o să lucreze oamenii. Acum arată o veche. Mulți au și sărit gardul, li s-a pus în cele 10-15 minute cât am așteptat să intrăm. Ați văzut persoane care spuneau: am venit de astăzi, n-am semnat nimic, și vedeți și noastre ce riscuri din punct de vedere al sănătății, securității în muncă există în construcții. Vorbim despre o locație aici, unde acum o lună de zile a avut loc un accident de muncă și o persoană a decedat. O să tot repet, ori de câte ori am ocazia, că în România prestarea unei activități se face numai în baza unui contract individual de muncă de oră, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Am revenit în studio, dragi telespectatori, și rog regia, dacă înainte de a discuta pe marginea materialului, mi se face semn din regie că s-a restabilit legătura. Spunem bună seara. Bună seara, sunt avocatul Baco. Domnul Baco. Bună seara, domnul Petrica. Bine vă regăsesc pe păi, și în cadrul emisiunii. Păi m-am văzut la nota curte și am intrat direct pe post și am văzut acest interviu care aveți cu Jolt. Da, da, da. Spuneți, mă rog că trebuie să-l contrazic pe Jolt. Da, mă gândesc. Pentru că, din păcate, nu știu cât de mult îmi simpatizez, dar eu chiar nu accept să dezinformeze publicul. Spuneți, sub ce formă? Pentru că ITM-ul nu are, ca și principal scop, în acțiune care efectuează în teritoriu, prevenția. Și, din contră, sancțiunea. Din păcate, ITM-ul nu știi că în ordonanța 2 din 2001, prima sancțiune care este reglementată de lege este avertismentul. Așa e, că am povestit. Dă și trec direct la sancțiuni pecuniare.
Așa că mi-e pare rău că trebuie să condamn pe Jolt. N-am văzut, cel puțin până acum, sancțiuni aplicate de către ITM cu avertisment. Chiar și atunci când contești în instanță sancțiunea administrată de către ITM și instanța înlocuiește sancțiunea pecuniară cu avertisment, ITM-ul face recurs. Deci vreau să vă spun o chestiune. Din păcate, în România, la ora actuală, statul a devenit cel mai mare dușman al vizitorului particular. Și să nu ne ascundeți după degete. Jol, dragă, voi nu mergeți să faceți avertismente, voi mergeți să luați bani de la agenții economici. Asta este venirea voastră. Și numai voastră, a tuturor statului. Am înțeles. Domnul Baco, doar aceasta ar fi problema. Dacă mai sunt și alte întrebări, și o să rog pe invitatul meu să... Adică, ți-am promis că am să vin într-o zi la tine. O să chiar vă rog și să dezbatem. Am să vin și am să facem o discuție la tot ce înseamnă la ora actuală dictatura legii în România. Nobaco, bună seara, vă salut și tot respectul din partea mea. Și eu, din partea mea, la fel, știți, bine ajut. Eu chiar mă bucur că mi-a spus această întrebare și vă voi răspunde. ITM Alba, acum 2 ani, dacă nu mă înșel, în 2012, a fost arătat cu degetul pentru numărul de avertismente pe care l-a aplicat. La acea vreme, noi constatam în cadrul controlelor toate deficiențele și pentru a nu aplica sancțiune din prima, aplicam avertisment. Din acest motiv am fost arătați cu degetul pentru că unii au făcut presupuneri greșite. Din acel moment am renunțat să mai aplicăm atât de multe avertismente scrise, dar asta nu înseamnă că intrăm la societăți în control ca să, cum v-ați exprimat dumneavoastră, să le rupem capul. Stai puțin, Jol, deci eu am zis că intrați să ne rupeți capul, intrați să dați amenzi. E drept că cuantumul amenzilor care sunt stabilite sunt destul de mari. Nu discutăm ce a fost acum 3 ani. Dumneavoastră... Discutăm la ora actuală, că Petrica nu ți-a pus întrebări ce a făcut acum 3 ani. Discutăm ce este acum sau ce a fost acum 3 luni. Dumneavoastră... Ce va fi în viitor. Dumneavoastră știți bine că sunt anumite reguli care... sunt stabilite de instituția care ne coordonează pe noi, inspecția muncii. Știu regula legii. Și avem și noi niște indicatori. Dar ordine în care spun, doamne, trebuie bani la buget. Rupeți gâtul la toată lumea. Deci discutăm ca între profesioniști, ca între avocați care știm ce este anul legea. Așa este. A, că sunt aceste... impunități venite la centru, în care vi se spune și vouă și la celelalte instituții deconcentrate, cum se numesc acum, în care se spune, doamne, statul are nevoie de bani la buget. Nu mai mergeți pe măsuri de jumătăți, nu mai mergeți pe avertismente. Agentul economic este dușmanul statului român. Din păcate așa se întâmplă. Nu, eu nu mă refer la ITB neapărat. Dumneavoastră ca o chestiune generală. Da, aveți dreptate. Cel mai mare dușman al agentului economic de ora actuală este statul. Din păcate. În loc să fie partenerul agentului economic, este dușmanul agentului economic. Cu toate că statul trăiește doar prin ceea ce îi dă agentul economic. De asta discutăm, Jol, dragă. Și mi-e pare rău că, bun, n-am vrut să te atac pe mine sub nicio formă, pentru că știi că cine la tine, la fel ca și la predică. Nici nu consider. Dar trebuie să spun lucrul pe nume. V-am zis că mă bucur. În România, statul este dușmanul întreprinzătorului. V-am spus, adevărul nu îl dețin nici eu, nici dumneavoastră. Corect. Bineînțeles că în cazul în care se aplică o amendă nu este nimeni fericit. Dar gândiți-vă sunt activități în care societățile care utilizează muncă fără forme legale fac o concurență serioasă celorlalte societăți care plătesc impozite. Pot să întreb o chestiune. Dacă, din păcate, sau din fericire, până acum ați fost obligați la plata cheltuielilor de judecată.
Dar dacă într-o contestație, în care instanța constată că în modul legal ați aplicat sancțiunea amenzii și nu avertismentului și sunteți obligați la plata cheltuielilor de judecată, în 2, 3, 4, 5 cazuri, veți mai recura acele hotărâri judecători în care s-a constatat că voi în mod abuziv ați dispus sancționarea cu amendă când se impunea avertismentul? Credeți-mă că eu aș fi cel mai fericit să se întâmple ceea ce spuneți, pentru că în acest caz ar răspunde fiecare inspector de muncă în parte pentru modul în care își desfășoară activitatea. Și asta i-ar determina să fie mai atent. Domnul, stai puțin, că aflu o chestiune. Deci mai aveți posibilitatea acțiunii în regres vis-a-vis de cel care a făcut o greșeală? Da, în cazul în care... primii. În cazul în care se solicită... Pentru că avem sentințe judecătorești nelegale, constatate de către CEDO, și în care statul român este obligat la impunitate și la plata de sancțiuni pecuniare. Și nu cel care a greșit. În cazul inspectoratului de muncă, în cazul în care greșește inspectorul, îi se impută acele daune. De exemplu, în cazul în care pierde termenul pentru darea în debit a procesului verbal, îi se impută acea sumă de bani și o plătește. Okay. Știu că nu este practică la toate instituțiile, dar la noi este. Jo, dragă, cred că mi-aș pune o întrebare. A fost vreun inspector ITM obligat să plătească până acum? Da, a fost. Pentru că eu îți voi da câteva exemple, câteva procese în care am câștigat împotriva ITM-ului și eu nu știu, deci te întreb. A fost vreun inspector ITM obligat să plătească? Domnul Baco, dumneavoastră știți bine, suntem de aceeași meserie și vorbim corect aceeași limbă. Nu poți să-l obligi pe inspectorul de muncă să achite cheltuielile de judecată. Până atunci, reformulez întrebarea. În momentul în care... Ați făcut vreo acțiune împotriva acelui inspector pe contencios administrativ? Nu, lăsați-mă prin care să fie obligat la plată? Lăsați-mă să vă explic. În cazul în care întocmește un proces verbal care, la care se constată de către instanță nulitatea acestuia, îi se impută cheltuielile de judecată. În cazul în care a aplicat amendă pentru o faptă, iar judecătorul consideră că este suficientă sancțiunea avertismentului, bun, nu pot să consider că a greșit inspectorul. Nu discută de treaba asta. Și faptul că a plecat nelegal, nu de nulitate discutăm, că a plecat nelegal o sancțiune, vreun inspector ITM a fost luată sancționat de către voi, de către conducerea ITM-ului pentru această faptă? Știți bine că termenul nelegal este un pic dur. Tocmai rolul instanței este de a cenzura activitatea organelor de control. Corect. Și atunci, conducerea ITM-ului ce face când vede că un inspector, în mod nelegal, a aplicat o sancțiune? Se monitorizează activitatea fiecărui inspector de muncă. Fiecare este evaluat în fiecare an. În cazul în care încheie multe procese verbale care sunt anulate de către instanță, este o problemă. Domnul Bacu, să înțeleg după oftatul ăla că nu sunteți prea satisfăcut de răspunsuri și încă aveți așa un dinte. Petrică, da. Jolt, el răspunde un pic avocățește. Da. Păi acum... Adică trebuie un răspuns clar. Bă, frate, bun. Dacă... Am găsit trei inspectori care au aplicat sancțiuni total eronate. L-am retrogradat, l-am făcut inspector, l-am făcut referent, l-am făcut portar la ITM. Să știți că... Pentru că nu-și merită loc acolo. Să știți asta că sunt cazuri de genul acesta. Și dacă... Dă-mi exemplu, Jolt. Dacă doriți, vă aștept mâine la birou și vă demonstrez. Nu, ești pe post de exemple, nu că venim la birou. Ar fi puțin incorrect din partea mea să dau exemple. Nu, ar fi extrem de corect să prezinți în fața contribuabilului
Uite care este măsura care a luat-o ITM-ul atunci când un inspector, în mod abuziv, a aplicat o sancțiune. Da, a fost caz de inspector. Hai să fim o altă cu picioare pe vânt. Trebuie cei care se plătesc pe tine și pe ceilalți să vadă că atunci când vă luați măsuri nelegale, luați o atitudine și luați sancțiuni, imputați celui care a greșit. Dacă mergem, noi știți, venim la birou și vă spun ce s-a făcut. Nu, chiar nu mă interesează treaba asta. A fost inspector de muncă care își făcea treaba cu deficiențe și a fost mutat de la corpul de control la ghișeu. Corect. Domnul Bacu, și am sesizat aspectul. Deci în cazuri de muncă la negru, de suspiciuni, niciodată n-au aplicat avertizment și au explicat de ce. Au explicat că au dat avertizmente în condițiile în care existau deficiențe de formă ale contractului, lipsa acelei fișe a postului sau alte chestiuni, acele cerințe obligatorii impuse de legiuitor prin articolul 17. Și a rămas frapat și ne avem și am avut cazuri și dumneavoastră și alți colegi de-a noștri. Ma, sigur, nu suntem mai să dăm în jol, săracu, el reprezintă o instituție a statului. A spus o chestie că au fost dojeniți. Nu dau în jol. Pentru că jol e chiar un băiat drag. Și chiar păi știu acum. Dar, domnul Bacu, dumneavoastră o vedeți doar amenzile, pentru că avertizmentele foarte rar ajung în instanță. Din păcate, ați văzut, domnul Bacu, că nici în instanță mulți magistrați se cam feresc să înlocuiască pedeapsa amenzii cu avertizmentul. Predică, dragă, la ora actuală, ferească Dumnezeu să ai un litigiu contra statului. Pentru că, din păcate, la ora actuală, statul este totul. Păi, cum am spus eu? Pierzi cu dreptatea mână. Ai o singură probă într-un proces cu statul. Acea probă pe care o administrezi dă ție dreptate, dar judecătorul spune nu. Tot statul are dreptate. Bun, pentru că ți-am zis că vom avea o misiune. Aș vrea, domnul Bacu, promiteți telespectatorilor că o să veniți în cadrul unei emisiuni și o să aduce da, și da, reprezentanți. Da, deci e vorba de Mihai Bacu, dragi telespectatori, un vechi prieten de-a nostru din Barou Alba. Și chiar mi-ar face o deosebită plăcere să avem discuții și mai mulți reprezentanți a statului. Și de-am și spus, l-am felicitat pe Jol că a avut și știa ce l-așteaptă și a avut curajul să vină în fața telespectatorilor și să răspundă. Și implicit dumneavoastră. Dacă mai bine, Jol, dar până am liniștit, până am luat eu în tărboancă. Bine, Jol, noi vrem tot prieteni, Jol, așa da, că... Bine, așa este. Deci eu, ție ca persoană, nu-ți imput nimic. Corect. Am înțeles. Eu ceea ce imput statului român, nu ție. Domnul Bacu, da. Nu-i bună vorba aia, când statul îi să-ți dea ceva, îți dă pace, când îi să-ți ia, îți ia cu două mâini. Nu cu două, cu zece. Păi acum, fiind format din oameni, numai două mâini au, ce să mai facem și ne-ați de necaz, că asta ne-a mai rămas. Dar mi-ar face o deosebită plăcere să vă am aici. Discutam cu niște oameni de afaceri. Spuneți. Și oameni care... contribuie cu foarte, foarte mulți bani la bugetul statului. Și care spun ce... Bă, frate, eu nu înțeleg această tendință ostilă a statului împotriva noastră, a contribuabilului. Statul român trebuie să fie partenerul nostru, nu dușmanul nostru. Pentru că dacă noi dispărem, dispare statul român. Oare asta se vrea până la urmă? Domnul Bacu, sigur că avem un reprezentant a statului, dar pe de parte avem și un vechi coleg și prieten. Dar și am spus-o în cadrul altei emisiuni, dacă continuăm să avem atitudinea boului și, mă scuzați, dragi telespectatori, dar asta e expresia, și să luăm pe spate și în loc să ripostăm, să tragem mai tare la joc, ne merităm soarta. Și am mai dat un exemplu și cred că spun în fiecare emisiune. Am fost și astăzi pe bulevard, plin de mizerie, domnul Bacu. Păi de unde e simțul civic la noi? Cât timp vedem aruncate gunoaie pe străzi, nu o să ne meargă bine în țară. Păi eu acum am venit de la Alta Curte de Casație, la București, și pe drum ascultam un post radio care ne povestea că în timpul săptămânii pascale s-a făcut nu știu ce și în câmp, în iarbă verde, s-au strâns 6 tone de gunoaie. Deci discutăm de responsabilitatea românului. Problema la noi, simțul civic. Da, discutăm de simplu civic.
Uitați-vă ce amploare iau protestele în Italia, în Europa, față de modul în care statele respective gestionează probleme economice, în care ușor, ușor și acele state devin inamicul inamicul privat. Public sau partenerul? Mediul privat. Pentru că, până la urmă, cine dă valoare unui stat? Privatul. Statul nu face decât să ia. Nu dă. Putem avea un parteneriat public-privat în sensul că tu, stat, indiferent român de care fi, tu vii cu măsuri să încurajezi privatul. Pentru că privatul vine și dă ție bani pentru treaba asta. Dar la noi este taman invers. Rupem tot ce înseamnă privat. Uitați-vă lupta care este la ora actuală dusă de statul român împotriva privatului și capitalului românesc. Dacă dumneavoastră îmi dați un exemplu în care statul român a acordat un ajutor de stat unei firme românești, eu îmi tai capul. Din contră, ajutoare de stat se acordă doar firmelor străine. Am ajuns să fim, sau să facem o reîntoarcere în timp, să fim sluga altora, să fim oameni săraci într-o țară bogată. Asta va trebui să discutăm într-o altă... O să discutăm într-o altă emisiune, că chiar am vrut să discutăm pe marginea muncii la negru și acum ați ridicat și alte subiecte în atenție. Și ați promis că o să veniți în cadrul unei de emisiuni și poate o să vine iarăși colegul nostru și a reprezentanța ITM-ului și o să dezbatem mai pe larg. Din păcate, nu, acum deci, tipul s-a propedit. Vreau să discut mai mult decât nu neapărat cu ITM-ul, că ITM-ul este un mic instrument în tot ceea ce înseamnă... Și finanțele și alte instituții ale statului. Pentru că am spus și eu, nu mi se pare firesc din moment ce eu contribui la economia țării. Ca acel buget, mă rog, nu vreau să zic de bugetar, mai ceva, de parlamentar se erigeze în stăpân. De când cel pe care îl plătesc eu se erigează în stăpân? E un lucru normal? Eu îl pun pe cineva, îl plătesc să facă un serviciu, să administreze, să facă ceva. Nu să se erigeze într-un suveran. Asta e percepția, din păcate, la noi. Mi-a făcut o deosebită plăcere, domnul Baco, și... Vă doresc o seară minunată. Chiar, adică vreau să vin să discutăm despre tot ce vreau să discut despre. Promit că o să stabilim din timp și o să avem o seară bună. O seară bună, vă doresc. Mulțumesc, o seară minunată. Iată, deci, telespectatori, am fost surprins, uite, de... Cred că și tu a rămas surprins de intervenția colegului nostru Mihai Baco. Chiar aș fi vrut să discut mai pe larg, din păcate timpul nu ne mai permite. Am înțeles că, așa pe scurt, doar în luna trecută s-au aplicat amenzi în jur de circa 90.000 de lei pentru muncă la negru. Da. Sigur că nici noi avocații nu suntem de acord cu munca la negru, încă ne punem întrebarea că ar trebui să disociem, să avem fiecare caz în parte, să-l analizăm. Am povestit, am avut un caz când a fost sancționată o mică societate, un SRL, un mic magazin alimentar dintr-un orășel din Vâr de Munte, pentru că nu a făcut forme legale, forme de angajare unei prietene contabile care a ajutat să țină contabilitatea, pur și simplu. Și a și declarat în fața inspectorilor, nu am fost angajată pentru că nu prestez muncă, o ajut pur și simplu benevol, este prietena mea. Mi se face semn din regie, ar mai fi un telefon să înțeleg? Aoleo, spune bună seara. Uite acum pe final. Bună seara. Bună seara. Alo, bună seara. Cu cine avem onoarea? Nu vreau să vă răcit foarte mult. În față de ceea ce a spus domnul Baco, ok, în mare parte sunt de acord cu dumnealui, dar și eu am avut firmă. Deci, pot spune că cel mai bine dintre toate instituțiile am colaborat cu ITM Alba. Mă bucur. Nici o societate, nici un angajator nu poate să spună că formularele acelea sunt exagerat de multe. Nu, pentru că, în primul rând, contractul se face după fișa postului, spui clar ce are omul. Dacă nu ai fișa medicală, poți să angajezi un om și mâine, poi mâine să-ți cadă și automat este un accident de muncă. Cine răspunde? Tu, ca administrator, pentru că nu ai făcut totul ceea ce trebuia. Mie niciodată ITM-ul nu a venit să-mi dea amendă. Mi-au dat avertizmente.
Eu, deci, e singura instituție cu care am colaborat foarte bine. De fiecare dată aveam o lămurire, mergeam și întrebam. Nu respectam, clar. Atunci suporți consecințele legii. Păi asta, am și l-am felicitat pe colegul că a avut curajul să vină, ca reprezentant a statului, și să tranșăm problemele aici în direct. Și chiar rog telespectatorii și în cadrul altor emisiuni să aibă curajul să sună, să spună păsurile și să încercăm să rezolvăm oarecum problemele. Pentru că sunt oameni cheie din aparatul de stat care, sigur, nu sunt porniți împotriva cetățenilor. Pur și simplu vor să aplice legea. Acum, așa cum o aplică, dacă mai sunt lacune, și aparatul de stat, cum am spus, e format din oameni. Și a greșit omenește. Și important e să nu se repete acea greșeală. Eu îi mulțumesc, exact, doamne, exact. Pentru... Și problemele majore ar fi, și deci eu vă spun sincer, chiar dacă foarte mulți nu vor fi de acord cu mine, ai un angajat, ai 10 angajați, respectul trebuie să fie pentru toți. Pentru că nu pot, și eu niciodată n-am fost de acord și nu voi fi de acord cu orele suplimentare. Pentru că omul nu o să-ți mai dea randament. Am înțeles. Dacă aveți vreo întrebare să-i puneți invitatului, pentru că emisiunea se apropie, din păcate, de nu, final. Nu, deci nu am depus nicio întrebare. Doar vreți nicio să spălați întrebare. Un pic imaginea ITM-ului, să înțeleg. Vis-a-vis da, de acuzele aduse de antrelocutorul dumneavoastră. Cu care am colaborat foarte, foarte bine. Celelalte instituții, într-adevăr, au lăsat mult de dorit. A, să înțeleg că, deci, pe primul loc, în opinia dumneavoastră, din cadrul instituțiilor statului, ca și colaborare, se află ITM. Și ne bucură treaba asta. Da, da. Deci pentru că mi s-a spus ce trebuia făcut. Nu am respectat, am suportat consecințele. Corect. Nu spun că nu am avut niciun proces verbal de amendă. Da, am avut. Dar a fost din vina mea și am recunoscut-o. Da, nu am îndeplinit măsurile care mi s-au pus în vedere. Asta e o problemă, mă scuzați că vă întrerup, am spus-o și în altă emisiune, aici e o problemă în general a românului, că nu ne recunoaștem vina. Uite, mai sunt și oameni care, exact, ca mine, ca dumneavoastră, să arătăm că noi suntem genul proxim al acestei nații, care ne recunoaștem greșelile. A greșit, așa cum am spus, și omenește greșeala și firesc. Greșeala trebuie recunoscută. Corect. Bine, stimată doamnă! Vă doresc o seară plăcută în continuare și mulțumesc cât la mai fel. Multe emisiuni de genul. Mulțumesc, asemenea! La revedere! Așa cum am spus, dragi, dacă îmi permiți, eu îi mulțumesc doamnei pentru acest telefon. Nu este singura care are această atitudine, sunt foarte mulți și lumea trebuie să știe că oricând poți suna la noi în timpul programului de lucru, le sunt la dispoziție cu absolut orice informație. Chiar ne bucură să sune și să întrebe decât să greșească. Joldă, așa cum am spus, emisiunea se apropie de final, cred că să și apropie, mi se face semn din regie. Și chiar mă bucur că au intervenit telespectatorii și rog pe această cale și cu altă ocazie să intervină. Și poate o să vii împreună cu colegul de pe Securitatea în Muncă și o să vină și domnul Bago și o să dezbate sau cu chiar cu plăcere. Inspectorul șef. Îți mulțumesc încă o dată, Jul, pentru mulțumesc prezența ta în emisiune. Mulțumesc și telespectatorilor pentru atenția acordată. Vă doresc toate cele bune până la o nouă reîntâlnire. Noapte bună, dragi telespectatori!